V-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vă prezint porumbeii mei pe care i-am pus la împerechere. Deocamdată numai pe ăștia i-am pus la împerechere. Le-am pus și lor acolo un cup, dacă e ceva să facă ouă și eu nu știu, să facă. Asta e femelă și asta e mascul. Și deocamdată pe ăștia doi am pus la împerechere. Eu deocamdată am doar 4 porumbei. Ăla e al treilea. E un negru, dar nu prea se vede, îmi pare rău. Și aici e un alb, dar eu o săptămână nu prea am avut grijă de ei. De o săptămână, cred că 2. Și eu când n-am mai avut grijă de ei, nu i-am închis și de astea și au făcut ouă acolo. Și eu că vreau să-mi fac seria asta de canal, să postez, aș vrea să postez doar cu porumbeii și atât. Că altceva n-am ce. Sub ea sunt ouă și albul ăsta e împerecheat cu ăsta de aici, cu ăsta. Doar cu ăsta e împerecheat. Așa, cu ăsta. Și ăștia doi, vi-am arătat. Și cum v-am zis că aici, acolo are ouă, deocamdată nu pot să ajung la ele, că sunt lemnele astea. Dar am eu acolo o ușiță prin spate și vă arăt, promit. Pe aici am eu ușa. Cocoșul ăsta zbiară exact când dau drumul la filmare. Acolo sunt ouăle. Stai să vă le arăt. Uitați-le. Le vedeți? O sunt acolo. Și deocamdată eu atât am să pun la loc. Așa, să nu intre nicio mâță. Așa, și deocamdată doar porumbei ăștia am. Și eu nu prea vreau să